Vreau să vă spun că am fost foarte des în ultima perioadă la București și așa mult mi s-a mâncat pula. Că am fost un taximetrist tot timpul și am mâncat așa pula ta, frățioare, și am operat pe aici. Nici nu mai am la mine, am lăsat-o lui, că a fost prea lângă cursa. Și am văzut cum se salută oamenii din București care se cunosc. Că s-au întâlnit doi prieteni și l-au futu-te în gură să te futu-te în gură, futu-te în gură să te fut, neața. Așa și arată bucuria de a se întâlni, prin muie. Ceea ce e ok, bă, dar mi se pare un pic am agitat și agresiv oamenii de acolo. Eu sunt mai liniștit, că, nu știu, parcă nu vine să vorbesc cu ei. Că am fost să-mi iau căpșuni. Și am luat o caserolă de căpșuni, i-am dat-o vânzătorului și a zis, nu vrei să-ți dau o plasă? Și a zis, nu, mulțumesc că iau doar caserola. Și a zis, hai frățioare să-ți dau o plasă. Și nu, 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 că țin la mediu, nu vreau să-ți stric plastic. Și a futu-te în gură să te fut, iau o plasă. S-a ridicat în picioare, am crezut că mă bate. Și am luat o plasă până la urmă, ce se face? Bă, dar de unde să ai încredere în tine ca vânzător de căpșuni? Mai ales cu oamenii care îți cumpără produsele. Și îs și câteva expresii și cuvinte ale celor din București care mă enervează. Cum ar fi ieriam, Cluj, Dej, vă jur, tot ce are un jur mai primești un i. Ieriam la Cluj și vă jur că m-am dus la Dej. Sau când zic e ce dracu, ce dracu faci, Paul, ce dracu-i cu tine așa încet? Ce dracu-i varianta mai scurtă și mai puțin vulgară al futu-te în gură să te fut. Sau mai au ei o chestie când zic hai și dau așa ușor din cap, bă, dacă o scârbă incredibilă, parcă ești ultimul om cu care ar vorbi. Ei zic în general hai când vor să pleci de acolo. Nu așa funcționează limbajul. Parcă văd că zice un tip hai da așa cu scârbă din cap și după aia se întâmplă ca într-un film cu Godfather, că vine și mă taie cineva. Dar expresia care mă deranjează cel mai tare la ăștia din București e, da mă, ce ai? Și nu vine niciodată după o întrebare stupidă. Te-am întrebat dacă vrei să mănânci, cum adică ce am? Am zis, oare vrei să mănânci? A fost extra politicos, tu extra muist. Dar serios, și mi-a explicat prietena mea, că v-am zis că e din Giurgiu și pe lângă București, că așa vorbesc cu oamenii pe acolo, să e mai agresiv, nu vrea nimeni să mă bată, în mod special. Bă, dar nu mi se pare justificată reacția asta. Prima dată când mi s-a confirmat așa un răspuns, eram foarte confuz. Cum adică ce am? Că te-am întrebat dacă vrei să vii la ziua mea. Ce am de mâncare? Ce am de băut? Cum ce am? Și parcă îl văd pe tipul ăsta că merge la biserică și întreabă preotul Bogdan. Vrei să o iei de nevastă pe Jenny? Da mă, ce ai? Și aici chiar e justificată reacția, că nu merge nimeni la biserică să zică nu. A, domn părinte, ne plictiseam astăzi și am zis să angajăm niște actori să... nu știu, vă păcălim sau ce. În fine, dar ca să nu mai iau doar de ăștia din sud, să știți că mă deranjează și ăștia din Ardeal, din nord. Făloși ăștia ai noștri, care ori fost ei și ori aflat, ori văzut ei lucruri. Dar de ce adaugi o literă în plus la o formă deja greșită? Avem s-a dus, care e corect. S-a dus, care e acceptat. S-a dus, du-te pula mea! Și mi se pare că noi ăștia din Cluj ne raportăm la cei din București doar în două moduri. Ori suntem aia cu salarii mari în IT, cu chirii mari sau cu antoldu, ori oamenii care au cele două calități. Slană și pălincă. Și eu stau de vreo 10 ani în Cluj și am văzut că acasă la mine, într-o comună din județul Bistrița Năsă, se vorbește extraordinar de urât. Că eu dacă îl sun pe tata și întreb ce faci, la noi ce faci? Au trecut francezii pe acolo, suntem foarte elevați. Și trebuie să mă chinui, să vorbesc corect și inteligibil. Vreau să înțeleagă lumea ce spun. Și în general nu este, că dacă mă duc la București în loc de îi spun e, eu îi la fel peste tot și de obicei pronunț corect cuvintele. Bă, dar ce nu pot să pronunț cum ar trebui și? Nu pot să zic un și curat. Mă zgârie pe creier, parcă mi-aș renega copilăria. Dar nici nu pot să zic și. Da? Am pretenții de la mine. Nu pot ajunge președinte vorbind așa. Și economia merge foarte. Relațiile internaționale și alea. La anul intrăm în Schengen. Da, și vreau să vă zic că facultatea la care am fost, eu am fost la facultatea de inginerie electrică și mi se pare că nu m-a ajutat cu absolut nimic.
Că nu pot să vin aici să vă zic ecuații și să râdeți. Cât e radical din 1? 1. Și voi, ha-ha, Paul, ce prost ești, că și minus 1. Wow, ce glumă complexă, ha-ha-ha. Ați văzut? Dar știți că sunt oameni care se înscriu la facultate și sunt oameni care vin în Cluj și întâmplător se înscriu și la facultate. Noi din a doua categorie fac parte. Eu în 2016, la Facultatea de Inginerie Electrică în Cluj, am învățat să leg niște fire ca să pornesc motoare sau să aprind becuri. Asta se întâmplă la Marea Facultate de Inginerie Electrică. Pentru asta primim bani de cercetare și dezvoltare de la minister. Să aprindem becuri multe și roz. Ăia în Japonia fac roboți sexuali. Care aprind becul nostru să vadă ce fut. Noi am făcut filozofie. Ne explica un profesor paralela dintre Iisus și Socrate. Că așa apare curentul când îl furi. Mie dacă mi se arde un bec acasă, eu scot o foaie, un pic, scriu ecuațiile lui Maxwell și aștept să se facă lumină. Că așa am învățat. Sau deschid Biblia. Și după aceea sunt pe tata să vină să schimbe becul, că nu funcționa niciodată nici teoria, nici religia. Și ce mă mai enerva la facultate erau portarii. Nu paznicii, că paznicii stau cu minți în cutiuța lor cu barieră și îți spun cum să ajungi într-o sală. Portarii stau pe hol și dacă nu ai mapă sau chestia, te întreabă unde te duci. Că sunt o grămadă de oameni care trec pe stradă și intră întâmplător în facultăți. N-ai intrat la buget, n-ai intrat la taxă, ia să intri tu la facultate. Și oamenii ăștia le iau locurile studenților. Că știți cât sunt de pline stele de curs la 8 dimineața? Nu mai au studenții loc. Proaspăt veniți din club, nu mai e loc. Oameni care vor să învețe chestii în 1980. Dar serios, asta e problema în România, cu oameni care vor să învețe. Nu ți-a plăcut toată viața matematica, dar parcă ar merge 2 ore de ecuații diferențiale. Hai să bag un Lagrange, dacă tot e gratis. Nu e statul român, că am învățat matematica acum. Pot să-mi calculez cât mai am până mor de foame.